pleca la București, domnule deputat Arda? Să fac ceva în Parlamentul României. Nu am mers și nu voi merge pentru ca să ridic o indemnizație sau o pensie pe care toată lumea o critică zi de zi. După o viață de notar public și în activitatea cu atâta experiență în spate pe care am, cred că pot să fac ceva mai bun pentru semenii mei. Să ajut oamenii, iar apoi, în acești ani de 8 ani de mandat, vreau să vă spun că au fost nenumărate audiențe și anunțate și neanunțate, cu toate problemele cu care se confruntă cetățenii municipiului Brăila. Problemele acestea ale lor s-au transformat în priorități. Am modificat mult mai multe legi care astăzi nu le pot enunța, dar pentru mine va fi o provocare în noul mandat să scad toate cheltuielile referitoare la forța de muncă, încă unele din ele atât de mari, mai mari ca cele care există în Europa. Și mă asigur, printre altele, că acest drum expres de la Brăila va deveni unul dintre cele mai importante din această regiune. România au o șansă extraordinară să aibă atât un președinte liberal, cât și un guvern adevărat liberal. Pe 6 decembrie vă aștept la vot.